Hi everyone, my name is Flavia and I'm a jewelry consultant serving brands in the industry, and my goal is to support you in raising awareness by cultivating community and delving into marketing psychology. This podcast will also be of interest to all jewelry lovers out there, and a fantastic journey into a fresh perspective of how to grow a more profitable business through innovation in supply chain and sourcing. Cu ocazia sărbătorii Micii Uniri, Palatul Ceșianu Rahovița a organizat o minunată expoziție de artă în cadrul galeriilor Artmark. Vizitatorii, iubitorii de artă, iubitorii de bijuterii au fost întâmpinați de piese deosebit de rare, piese care au aparținut familiei regale și care au o valoare extraordinară. Vedeta acestui eveniment este o minunată broșă Fabergé. Haideți să aflăm mai multe despre această minunată colecția care a aparținut Reginei Maria. Haideți să aflăm mai multe de la specialista noastră, Anca Bejan. Mulțumesc, Anca! Bine v-am găsit, bine ați venit la Palatul Ceșianu Rahovița. Mă bucur că ai această bucurie pe chip, pentru că, într-adevăr, acesta este și sentimentul meu de câte ori vin la muncă. Eu și lucrez aici și crede-mă că mă bucur zilnic. Este pentru mine, și așa îmi doresc foarte mult să-l promovez, este ca un muzeu în permanentă schimbare și dezvoltare. Facem un refresh cam o dată la 2 săptămâni, pentru că toate evenimentele pe care le avem, toate licitațiile au parte de expoziții dedicate. Cum licitațiile sunt din 2 în 2 săptămâni, avem câteodată de fapt și câte 2 licitații pe săptămână. Depinde de perioadă. Ce vreau să spun este că, datorită acestor licitații, tot ce vedeți aici în palat, în încăperi, sunt expozițiile cu toate loturile din licitații. Licitația se întâmplă și atunci încăperea se golește, dar vine ca expoziție o altă licitație loc, și așa mai departe. Și atunci, 12 luni pe an, asta se întâmplă aici la Palat, odată la 2 săptămâni, Palatul arată altfel. Avem o secțiune dedicată pe site, pe artmark.ro, o secțiune dedicată Muzeu-București se numește, artmark.ro/Muzeu-București, adresa exactă, unde de fiecare dată publicăm expozițițiile pe care le avem. Sigur, vă puteți uita și acolo. Deci ei se pot uita și online. Sigur, nu este doar sigur. La fel pentru cum... un preview, așa. Da, exact. La fel cum toți cei care vor să admire operele de artă și să descopere mai multe informații despre fiecare lot în parte, o pot face intrând pe site-ul artmark.ro, unde sunt fotografii profesioniste făcute cu fiecare dintre loturi, cu descrieri și amănunte despre autor, despre biografie și așa mai departe. Perfect. Deci au toată informația acolo. Dar astăzi suntem aici pentru că participăm la o expoziție minunată care a fost toate micile bijuterii și piese de artă din această colecție au fost parte, au aparținut familiei regale, și aș vrea să știu cum ați reușit să puneți la oaltă toată această minunată colecție, cât timp v-a luat și nu știu, care este vedeta acestui eveniment? Mulțumesc pentru întrebări și încă o dată pentru emoția asta pe care o simt că o ai, pentru că o trăiesc și eu, deși poate că nu pare că sunt atât de emoționată ca tine, dar sunt. E drept că lucrând cu ele sau în proximitatea lor aici, devine așa natural, dar bucuria și emoția le simt și eu la fel. Pare așa greu de atins, însă pentru un asemenea loc cum este Artmark, care este cea mai importantă casă de licitații și cu cea mai mare tradiție și cea mai respectată și cea mai, nu o spun doar eu, sigur o dovedesc și actele și toate evenimentele realizate până acum, face ca acest loc să fie locul unde, dacă este să se întâmple această minune a organizării unei expoziții cu obiecte de asemenea valoare și unicitate și, cum să zic, importanță muzeală, și acesta este clar locul unde se poate întâmpla asta. Avem departamente dedicate de oameni care
merg pe teren, care țin legătura cu deponenți, cu cei care au astfel de obiecte în colecțiile private, pentru că până la urmă această expoziție intitulată de noi Bijuteriile Reginei. Da. Sigur, sunt loturi care au aparținut și reginei Elisabeta, dar intitulând-o Bijuteriile Reginei, în mare parte ne-am referit desigur la Regina Maria și cele mai multe dintre loturi sunt ale Reginei Maria. Avem persoane specializate pentru casă regală, așadar acești colecționari sunt câțiva în lume și ei sunt cunoscuți, e o lume foarte mică. Da. Și cei de aici evident că o cunosc. Da. Și practic așa se întâmplă. Sunt foarte multe date care în continuare sunt îmbrăcate în mister și așa rămân, inclusiv pentru mine. Nu cunosc tot traseul fiecărui obiect în parte, pentru că nici nu trebuie să-l cunosc și între noi fie vorba e și mai interesant. E mistic, nu? Așa, mistic. Ai văzut că special pentru tine am deschis aceste vitrine, ceea ce vizitatorii de rând nu au parte, pentru că nu tot timpul este cineva care să facă acest gest. Sigur, la cerere obișnuim să facem asta pentru oricine, dar nu tot timpul oamenii solicită, fiindcă nu neapărat știu. Am avut, spre exemplu, la 15 ianuarie, în jurul acestei Zile Naționale a Culturii, am avut o expoziție intitulată Atinge-l pe Eminescu, pentru că la fel am oferit posibilitatea vizitatorilor chiar să pună mâna pe Eminescu. Am avut un bust de-al lui realizat de Ion Jalea, care nu mai fusese expus niciodată. Am avut în exclusivitate seria Caietele facsimilate Mihai Eminescu, manuscrisele, cu mănuși lângă, așa cum ai văzut că am deschis eu vitrinele, am oferit mănuși celor vizitatorilor și vizitatorii au putut răsfui aceste caiete. Sentimente deosebite și emoții, așa cum ai trăit tu acum, așa am văzut și eu pe chipul celor care au făcut asta, pentru că nu are cum să nu te încerce sentimentul acesta. Este ceva unic. Întrebați și care este lotul cel mai... Care este cea mai faimoasă piesă? Care este vedeta acestei... Mi-este foarte greu să aleg, pentru că, sigur, sunt și opțiunile personale la mijloc. Mie mi-a plăcut enorm de mult acea sticluță de parfum și o văd și foarte utilă. Cred că cea mai deosebită piesă, sau una dintre cele, ca să numesc totuși două, este ceasul de buzunar, care nu a mai fost expus niciodată public. Este prima oară aici. Da, n-a participat nici într-o licitație, îl vedeți doar în cataloage. Are monograma Reginei Maria, e un ceas de buzunar superb. La fel, am reușit să-l deschid pentru tine și pe o parte și pe cealaltă să vezi și ceasul. Cum ai văzut, obiecte cu care vrei să relaționezi. După cum ai văzut, bijuteriile sunt în perfectă stare, ceasul la fel, pana de scris cu de asemenea, se pot folosi. Eu cred că dacă ai o călimară, cum era pe vremea bunicilor noștri, că eu am mai prins povestea cu călimara, cred că pana respectivă funcționează perfect. Din ce m-am uitat eu la peniță, e intactă, nu pare nimic descentrat, zgâriat și așa mai departe. Și un alt lot cu totul deosebit, deși cum vorbesc de unul, îmi vine în minte altul și altul și altul, dar să alegem într-adevăr această broșă Fabergé, realizată de celebrul Fabergé pentru Regina Maria. Este o broșă pe care ea, asta e povestea care îmi place mie foarte mult, avea și ea o prietenă în adolescența ei, e vorba de vremea când era prințesă moștenitoare și dorea să-i facă un cadou unei fete de seamă cu ea din Casa Regală a Danemarcei și iată cum a ales această bijuterie pentru a face acest gest. Da? Deci nu s-a dus la acele magazine de accesorii, nu le spunem numele, nu? Să ia repede un cadou, ci a avut la discreție o colecție de bijuterii și a ales această bijuterie deosebită, pe care este monograma Reginei Maria, pe care chiar ea a realizat-o. I-a oferit cadou și această broșă Fabergé a rămas cu un singur proprietar din 1900 până în 2019, când a participat la o licitație internațională, unde a fost adjudecată și nu știm, după aceea totul este mister învăluit în jurul ei.
vedem, poate apare din nou pe piață și se vinde. Da, Sperăm. Exact. Da. Acum, aici, la Palatul Cesianu Racoviță, la galeriile Artmark, unde intrarea este liberă zilnic, de la 10 la 8 seara, și îmi place să spun asta, e foarte important, Da. că aici e un muzeu, unde nu doar de noaptea muzeilor e deschis și e liber și e gratuit, lumea, da. ci absolut tot timpul. Avem această expoziție și astfel de expoziții deosebite din când în când. Dar aceste loturi, cum vedeți aici în această expoziție, participă ocazional, cei drept că sunt foarte rare, și la licitații. Adică cine urmărește site-ul, cine se abonează, și e foarte important să fii abonat pe artmark.ro, să-ți faci cont, chiar dacă e un cont pentru care trebuie să aloci puțin timp să-l realizezi, că ți se cer și datele din buletin și o poza cărții de identitate. E un demers, să zicem, puțin mai anevoios poate pentru cineva care vrea repede să facă un cont, dar foarte important. De ce e foarte important? Pentru că automat cei care își fac acest cont vor primi paleta de licitație. Poate nu ești participant frecvent la astfel de evenimente, dar să știi că te simți interesant când deodată n-ai făcut cine știe ce, doar ai completat un cont, ai dat o poză de buletin și la o adică tu chiar ai această paletă de licitații. Avem evenimente unde prețurile de pornire sunt extrem de accesibile, de la 100 de euro, și vorbesc aici la fel de tablouri și de bijuterii și așa mai departe. Așadar, sunt și prețuri extrem de accesibile, nu doar pentru vestiții, colecționari de artă care, să zicem, că își permit altceva. Absolut oricine. Și putem începe cu colecții din acestea micuțe până când... Ce e foarte impresionant e că, sau ce e de asemenea foarte impresionant e că e vorba de investiție sigură. Din 2019 până în prezent, magazinul pe care îl avem aici, dependent de artă, a realizat creșteri de 500% în câțiva ani, din cauză de pandemie, din cauză de războaie. Pentru că lumea a simțit nevoia să își securizeze, iar cei nu se devalorizează niciodată și au valori din toate punctele de vedere. Avem experți care pot certifica cât de valoros este un obiect, așadar prețurile de pornire în licitație sau prețurile pe care le găsiți în magazinul dependent de artă sunt prețuri bine gândite, reale și foarte, cum să spun, o dovadă vie a faptului că acel obiect în timp va mai crește și va mai crește. Întotdeauna, da. Este o ascensiune a prețului întotdeauna când vorbim de artă și bijuterii, de aceea le iubesc atât de mult. Și au valoare sentimentală, au valoare... Apropo de valoare sentimentală, această broșă Fabergé, dacă stai să te gândești, apropo de valoare sentimentală, ea până la urmă a fost făcută cadou din drag, din iubire, din prietenie, și e încărcată cu povestea asta, nu? Frumos, cred că ar fi cadou perfect pentru o altă prietenie, să susțină o altă prietenie din, nu știu... ar fi foarte frumos să se perpetueze această, nu știu, istorie, nu? Cred că este preferata mea, această broșă Fabergé. Bine, întotdeauna am apreciat Fabergé și tot ce a creat el. Și toată colecția este superbă. Mulțumim foarte mult pentru detalii. Mulțumim că ne-ați primit aici, că m-ați primit aici. Și orice alte întrebări, orice aveți întrebări, îmi puteți scrie, vă voi răspunde, vă voi da toate detaliile. Promitem că îți faci un cont pe artmark.ro. Dar chiar mă gândeam acum când spuneai pentru că vei primi și te vei normaliza și familiariza cu genul acesta de informație, care pare aceste punți, de aceea la noi ușile sunt deschise tot timpul, ți-am zis, de luni până duminică, de la 10 dimineața la 8 seara, tot timpul ai pe cineva aici, vorbești, întrebi. E un muzeu gratuit, fără intrare, și făcând acest cont, pe lângă că primești acea paletă și oricând poți să ridici paleta și să licitezi, dar lăsând această poveste la o parte, vei primi un newsletter pe care doar noi îl realizăm, cu informații din piața de artă,
La fel, pe site ai acces la un studiu de piață de artă pe care nimeni nu-l mai face în România. Așadar, e ca și cum te abonezi la tot gratuit la această... într-o comunitate cu informație valoroasă și cred că doar acea informație care probabil la un moment dat te duce către a lua ceva pentru tine, dar în primul rând te ține conectat de lumea asta frumoasă și cred că... Plus că afli mult mai repede tot ce se întâmplă aici la Palat, toate expozițiile deosebite care sunt, toate evenimentele, licitațiile și vă invit să intrați inclusiv pe canalul de YouTube, pe Artmark, pentru că acolo avem interviuri pentru fiecare dintre aceste evenimente în parte, interviuri dedicate cu specialiști de adevăratele, dacă mai numiți specialistă, să zicem că sunt o specialistă a casei, dar eu vorbesc de specialiști dedicați în domenii, nu știu, filatelie, cum avem pentru această expoziție și pentru această licitație de carte veche și filatelie, unde avem niște machete de Murnu absolut deosebite, o să te invit acum să le vezi. Sau cu domnul Patapievici, cu președintele nostru, la fel, tot pentru... Sunt acolo videoclipuri și filmări absolut deosebite, în care specialiștii dedicați pe fiecare domeniu în parte, spre exemplu pe bijuterie, am avut-o anul trecut, în decembrie, pe Malvina Cervenski, care ne-a vorbit foarte frumos despre tot ce am avut noi atunci în acel eveniment. Da, aș fi vrut să văd acele evenimente. Sunt pe canalul de YouTube, te invit să le urmărești, pentru că sunt scurte, vin cu informație punctată și deosebită. Și structurată, exact. Perfect, mulțumesc mult, Anca. Vă mai aștept pe la noi. Mulțumim.